Mysterious. E o idee și aia. E tot pe genul la Book of Tooth. Mai bine iau la Book of Tooth. Hai mă să se spargă ăsta cu prelungiri. S-a încheiat și sondajul, să vedem. Și hai că o vedem pe aia. Hai mă, dă. Bine mă, Bun, hai că bun, ne-a bun, prelungire. prelungire. Are potențial. Dacă o prelungește de 3-4 ori pe asta. Ia să vedem. Anubi. Hai cu Anubi. Tot simbol mare. Hai cu Anubi. Hai cu repetare, zic. Și repetare, da. Bă, Nu ne-am ține uitat, simțire. Nichi, nu ne-am uitat. Nu ne-am uitat. Haide mă, tată, mă arunc acolo. Uite bă, două. Bagă-mă, frate. Nu vrea nici asta, nu? Dar nu-mi dau seama la monedele alea mâncat să îi dura Sunt vreo 3 milioane. Multe, multe, Hai, multe. mă! Bun, Bine, mă, mă, 4, hai că e 4, bun. mă, frate. E bun, 4. Bine. Bine, mă. Ok, o să-l căutăm. O să-l căutăm. Dacă e, poate luăm mâine mai bine. Că Ia acum... vezi, mă. Stai să văd cât e. Vreo 20 de milioane, zic eu. Băi, serios? Da. 11.000 de monede. Eu zic că sunt 20 de milioane. Deci dacă ăsta este, nu știu, îmi dau seama, frate. Ne scoate Cât din avem, bă, rahat. băieți, aici? Păi dacă sunt 6400, cam așa ar fi. 64. 22. Bun, mă, frate, mă. Bine, mă, tati. Mai mă, că a recuperat, mă, frate. Bine, mă, frate, că a recuperat. Ah, da, adevărat, da. Da. Ah, o prelungire era bună. L-ai pe matematică, tu, Corneliu. 24. 2000 pe plus, frate. 2400 ar trebui să fie. Dar nu ne arată nici la final. Ba da, acum uite, 2400, bine mă? Bine, mă, tată, mă, așa, mă, frate, mă.